Salutare și bine v-am găsit la un nou episod. Astăzi am vrut să facem puțin Clash. Ok, cred că așa e bine. Azi ne-am decis să facem Clash Royale cu puțină muzicuță. Am decis să punem. Dar să dau mai încet ca să se audă. Poate așa se aude? Da? Sper să mă aud și eu bine dacă... Da, sper să mă aud și eu și muzica bine, asta să dau mai încet. Așa. Bun. Să fie cineva activ, nu e nimeni. Hai să jucăm la beta. Nu, știți că nu o să vorbesc atât de mult, că sunt concentrat. Și nu, am uitat să vă spun, am câștigat Giant Chest după ce am închis episodul, am mai jucat un meci și mi-a picat Giant Chest. Mi s-a blocat. What? Unde dispar minionii? Da. O să revin când se va face netul. Da, uitați, m-a bătut. O să revin când se face netul. Da, gata, s-a rezolvat netul. Sunt tot un meci, dar o să pierd. Clar o să pierd. Poate mă salvează minionii. Da, oricum o să pierd, pentru că... Stai să dau asta aici. Da, uitați. Bagă 2 fireball și aia e. Mamă, și mergea atât de bine, nu e nimic. Mai jucam la beta, am scăzut foarte mult, dar azi sunt bucuros pentru că am ajuns în arena nouă, dar am scăzut foarte mult, uitați. Am pierdut în continuare, dar nu știu de ce. Și e să facem ăsta, avem 4, a intrat Adrian. Decul ăsta e în decul, cum se numește, clanul e cel mai bun prieten al meu, dacă îl știți, Mateo. Cu siguranță îl știți. Mateo, cred că s-a lăsat de YouTube, nu mai face YouTube. Dar dacă vreți, abonați-vă la el. E clanul lui. Da, el are 2 legendare. Eu am doar una, uitați-l. Mateo aici. A rămas cu... Are și Isus. Am făcut noi înainte troll. Și ne-am jucat și a rămas cu decul acesta. Eu sunt plecat, el este plecat. El este plecat la mătușa lui în Mare Mure și nu contează. Ok, avem decul bun? Da. Da, Hunedoara este plecat și eu sunt plecat în Spania. La... S-a terminat și melodie. Ducăm alta. Asta e melodia preferată mea. Ai zis de 2? Serios? Graveyard? Really? Asta este melodia mea preferată. Zap acolo. Da, sunt cam rip. Rip. Ei, ce-ai încercat tu cu frizul ăla, nu te-ai ieșit. Prieteni, am și o graveyard, nu am să istem aici. Și dai în graveyardul. Poate facem ceva. Ia uite că facem și merge. Câteodată merge strategia asta.
Bun, îl montăm aici că o să atacăm pe parte. Electro de 1. Credem că e și el de 2. Dacă era de 2, avea 3 legendare, 2 de 2. Da, așa are, 3 legendare. Poate mare vreo legendare. Acum sper să nu pună Ice Freeze. Dacă a pus Ice Freeze, nu a pus. Da. Avem o problemă. Da, acolo sus nu e bine deloc. Deloc nu e bine. Și are schelet, ceea ce folosește schelet. Gen scheleții de mici. Și avem acolo Ice cu Mega Minion, perfect. Și avem sus acolo golem cu Graveyard. Bun, mergem. Dacă o să pună gigantul pe partea aceasta unde arăt, aha, fix asta a făcut. Ok. A făcut o prostie și așa. Nu, am pierdut. Nu pot să cred. Și azi nu stă deloc părul bine. Deci azi am făcut numai lose-uri. Sper să câștig doar un meci, ăsta. Da, meciul acela a mers foarte bine, dar că gigantul ăla a fost o mare. Oh my god, Sparky. Am scăpat. Deci, el cât a folosit? Sparky e 6 și cu Tornada 5. Mamă, ce are? Tornada 5 a folosit 11 și eu am folosit 5. Și nu mi-a dat nicio hit. Deci, da. Deci, până acum am văzut că are 2 legendare. Ceea ce nu e bine. Nu e bine, nu e bine deloc. Ne-am apărat cu un și de... mie îmi place foarte mult Wizardul, dar nu folosesc în decul acesta. Nici în alte decuri. Nu prea folosesc, dar îmi place mult. Nu-i face nimic la golemul ăla? Ok, m-am prins. Mi-a plăcut asta, bravo. Ba, nu mi-a plăcut, pentru că acum l-a dat pe King Tower. Să zicem, l-a dat pe King Tower și eu iau turnul ăla și i-am scăzut și din King Tower i-am luat și turnul. Deci, eu sunt de plus, mi-e place. După mine a făcut o prostie că a făcut asta. Thanks. Punem Skarmy. Bun. Trebuia să mă aștept că o să punem. O, de 2. Da. Nu e bine deloc, pentru că are Wizardul în spate. Și știu ce o să fac, știu ce o să fac și o să scap și de Wizard și de el și de Fire Spirit. Și da, am scăpat și de Skarmy am scăpat și a folosit 15 degeaba. S-a terminat melodia. Nu o să mai punem melodie pentru că oricum se va închide episodul în curând. Bun. Golemul a pornit. Sper să nu facă ceva urât cu acel... Da, chiar asta a făcut și nu. Da, a făcut ceva foarte urât cu acel. Și da, mi-a luat turnul. Nice. Bun. Pornim în față la 3, frumos. Punem Skarmy pe Sparky. Mega Minion. Și 3 crown-uri. Bun. Acesta a fost episodul de azi. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like și noi ne revedem data viitoare. Pa, pa!